Directorul general al Petromin, ultima companie maritimă a statului, și adjunctul său au fost săltați de mascați. Domnul Chiporeanu, de ce v-au luat? Ce s-a întâmplat, domnul Chiporeanu? Deocamdată nimic, să mai auzi să le fac. Dar de ce l-au ridicat mascații? Pentru audieri? Numai pentru audieri și pentru deparații. Dar de ce se fac vinovați? Deocamdată de nimic. Pe umerii celor doi stau acuzații grave, compania e la un pas de faliment, iar directorul și adjunctul se pare că au refuzat să predea actele companiei aflată în insolvență. Anca Medre are mai multe informații. Anca. Bună ziua! Din martie, compania este în insolvență și de atunci este scandal. Acționarul majoritar al companiei, adică AVA, s-a numit un administrator judiciar. Numai că cei doi directori ai companiei nu au fost de acord cu acesta și l-au refuzat categoric. Administratorul special nu a fost primit în companie, așa că s-a văzut nevoit să facă plângere la parchetul de pe lângă Tribunalul Constanța. Potrivit unor surse judiciare, acesta a reclamat faptul că directorul companiei, Florentin Chiforan, ar fi sustras mai multe acte din companie. Pentru asta, mai mulți mascați, zeci de polițiști, dar și un procuror au descins ieri la sediul Petromin din port. Au sigilat tot, iar pe cei doi i-au luat la audieri. Ulterior au fost eliberați. Li s-a pus însă interdicția de a părăsi localitatea pentru 30 de zile și de a intra în companie. Petromin a intrat în insolvență pentru o datorie de 13 milioane de euro. Mulțumesc pentru informația.